Bună ziua! Acum o să vă prezint o poartă care funcționează mulțumită celor de la BFT. Această poartă este montată de firma Prim Electro din municipiul Baia Mare. Ca și o completare, pot să vă zic că această firmă BFT mi-a livrat acest motoraj în termenul cel mai scurt posibil, iar firma Prim Electro mi-a montat acest motoraj în aproximativ 2-3 ore. Mulțumesc acestor două firme pentru promptitudinea și seriozitatea în montarea acestui sistem. Mulțumesc!